Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Iată că ușor începe sezonul tăierilor la pomii fructiferi. Și acest lucru înseamnă o mare bătaie de cap pentru unii dintre noi, deoarece mulți oameni cu bună credință, și sunt 100% sigur că în fața acestui ecran vă aflați unii dintre voi, care vă bazați pe cunoștințele altora să vină să vă taie pomii din grădina dumneavoastră. Și îi plătiți cu bună credință, sunteți încrezători că fac un lucru bun, dar mulți dintre ei au dezvoltat un marketing din această calitate de tăiere a pomilor, astfel încât să câștige un ban. Nu țin cont de anumite reguli, iar acest lucru vă afectează în mod direct pe dumneavoastră. Și la finalul sezonului veți vedea că pomul nu a făcut fructe, e plin de frunze, a crescut haotic, ceva ce s-a întâmplat. În schimb, are o formă frumoasă. Deci bonsaiul este prost pe lângă mării dumneavoastră. Ei bine, haideți să ne discutăm despre acei oameni. În schimb, eu încerc pe acest canal să vă ajut atât cât pot și să vă explic cum vă puteți tăia pomii dumneavoastră singuri. Și indiferent că vorbim de pomi de vigoare mică, indiferent că vorbim de pomi de vigoare mare, eu sunt 100% sigur că dumneavoastră, dacă urmăriți aceste materiale, veți reuși. Totul e să încercați, să luați foarfecă, să luați fierăstrău și să mergeți în grădină. Chiar dacă tăiați o ramură greșită, nu e nicio problemă. Ați încercat, dar în 1-2 ani de zile veți deveni un adevărat profesionist. Atâta timp cât știți ceea ce trebuie să faceți. Despre elementele structurale ale pomului am discutat pe îndelete pe canalul meu și găsiți materiale despre acest lucru. Iar despre tăierea pomilor trebuie să urmați niște reguli simple, să știți din ce este compus el și după aceea totul este floare la ureche. Iar astăzi a venit momentul să facem un nou episod din tăierea pomilor fructiferi pentru începători, pe acel pom prin care am făcut eu primul material. Și anul acesta vorbim despre tăierea pomilor fructiferi pentru începători, anul 6, la măr. O să lucrăm pe un Starkinson, unul din spatele nostru, și haideți să vedem care sunt regulile, astfel încât la finalul materialului vă asigur că veți tăia ca un adevărat profesionist. Acesta este individul pe care vom lucra azi. Este un măr din Starkinson, face niște fructe delicioase. A intrat pe rod încă din anul 3, iar acum suntem în anul 6 și trebuie să ne facem puțin de cap cu el, astfel încât să-l ajutăm să pornească foarte bine în vegetație și să avem un randament cât mai bun în anul ce urmează, atunci când el va fructifica. Vom face tăieri de întreținere, de regenerare, de stimulare a creșterilor, de fructificare, astfel încât el să beneficieze de tot ajutorul din partea noastră pentru a ne da roadele care ne trebuie. Și dacă vorbim despre tăierea pomilor fructiferi pentru începători, este, așa cum am spus, anul 6, aveți și episodul cu anul 5 și episodul cu anul 3, o să iau camera și o să vă explic regulile de bază prin care dumneavoastră puteți să vă apucați să tăiați acest măr. Mulți spun, o luăm de jos în sus, de sus în jos. Nu. Dacă ești începător și n-ai făcut chestia asta niciodată, fii foarte atent la acest material și eu îți garantez că vei ști să tai ca un adevărat profesionist. Și primul lucru pe care trebuie să-l cunoști este să te uiți la elementele structurale ale pomului. Când spunem elemente structurale, în ceea ce este format pomul. Bineînțeles că este format din rădăcină, care are rolul de susținere și de hrănire a pomului. După aceea vine tulpina, pe care avem prinse diferite șarpante, diferite ramuri mai groase, care la rândul lor dau naștere altor ramuri și altor ramuri și așa mai departe, astfel încât ajunge până la formațiunile finale, și anume bursele de rod, respectiv aglomerarea acestora, vetrele de rod. Luăm camera, explicăm și după aceea începem să tăiem. Și primul lucru pe care trebuie să-l faceți, este, așa cum am spus, este să identificați din ce este compus un pom. Rădăcinile în pământ, așa cum am spus mai devreme, nu are rost să le catalogăm. După aceea vine trunchiul pomului, care are rol de susținere. Și după aceea, din acest trunchi, ne pleacă diferite ramuri mai groase, numite șarpante, din care, la rândul lor, cresc alte ramuri mai subțiri și care ajung să aibă diferite terminații, care acestea pot fi reprezentate din ramuri de rod sau ramuri anticipate de prerodire. Adică ramurile care dau rod în anul respectiv, în anul tăierii, sau ramurile care urmează să dea rod. Dumneavoastră trebuie să cunoașteți cât de cât aceste elemente structurale, iar acest lucru îl puteți face urmărind celelalte materiale de pe canalul meu. În schimb, dacă ne uităm în coronamentul propriu-zis, o să vedem că la un moment dat pomul nostru are niște creșteri, niște terminații, niște creșteri verticale. Ei bine, în partea superioară, acolo unde vrem să creăm
nivel acestui pom, o să identificăm niște lăstari de tip laco. Exact cum sunt aceștia de aici. Da? Îi putem cataloga ca pe niște creșteri verticale, uneori de vigoare mai mare și care merg către partea superioară a coronamentului pentru a capta lumina solară. Și dacă ar fi să catalogăm pomul, acești lacomii găsim întotdeauna în partea de sus. Așa cum discutam în alte materiale, lacomii au două roluri. Au rolul de a regenera și atunci noi facem tăieri de regenerare și ne folosim de acești lacomi pentru a dezvolta coroana pomului, mai ales în primii ani de viață, sau mai au rolul de a ajunge să capteze cât mai multă lumină solară. Tendința pomului este întotdeauna de creștere, de ducere pe verticală, astfel încât el să fie primul în lumina solară. Dumneavoastră identificați un nivel până la care doriți să lăsați pomul și primul lucru pe care îl faceți ca începător este să luați o foarfecă și să eliminați toți acești lăstari de tip laco. Tot ce crește vertical, dumneavoastră veți lua o foarfecă și veți elimina din pom absolut orice. Tăierea de eliminare a acestor lăstari laco se va face la inel. Adică, în locul de inserție al acestui lăstar cu ramura mamă, cu ramura purtătoare. Nu are voie mai mult de 2 mm de la locul de tăiere să lăsați atunci când faceți tăiere la inel, pentru că astfel aici nu vă mai genera alte creșteri. Și tot ceea ce este vertical, dumneavoastră veți elimina din pom fără nicio problemă. Da? Absolut tot ce vedeți că merge și se duce în partea de sus a coronamentului. Acesta este primul lucru pe care îl faceți. Lucru pe care îl voi face și eu. Toate creșterile verticale le voi îndepărta din acest pom la inel. Nu o să mă mișc foarte repede pentru a observa cât de cât ceea ce se întâmplă în interiorul pomului și ceea ce fac eu aici. Vedeți? Crește vertical, îl eliminăm. Avem câteva condiții, așa cum am spus mai devreme, unde putem păstra aceste creșteri. Acolo unde vrem să generăm coroană. De exemplu, avem într-o zonă o creștere în aceasta verticală sau la un unghi de inserție mai mic și vrem să generăm o creștere a ramurii de schelet acolo folosim lăstarii laco. În schimb, noi în acest moment vom elimina tot ceea ce crește vertical în acest pom. Următoarea etapă este una foarte simplă. Luați fiecare șarpantă, fiecare ramură care vine din tulpina pomului și o urmăriți către zona ei de creștere. Și o să vedeți că la un moment dat este o finalizare, o terminație. Da? Ei bine, dumneavoastră trebuie să vă uitați pe toată lungimea pomului și să-i creați o oarecare simetrie. De exemplu, dacă vedeți că această ramură se duce prea departe și probabil că dacă ar avea rod, sub greutatea rodului s-ar înclina și mai departe, trebuie să veniți și să dați o simetrie scurtând din aceste ramuri. Ei bine, atunci când veți face acest lucru, veți face niște scurtări de transfer. Adică, de exemplu, aici avem formațiuni de rod, noi vom veni și vom face o scurtare, de exemplu, în cazul meu, în această zonă. Astfel nu se va mai duce către acea creștere, în schimb, va alimenta aceste formațiuni de rod pe această ramură. Întotdeauna vă uitați unde se îndreaptă și unde vreți să aveți creștere. Spre exemplu, în această zonă, vreau să am o creștere în această parte. Aici vin și scurtez la acest mugure, iar creșterea vegetativă va fi în partea în care doriți dumneavoastră. În alt caz, cum întâlnim aici, deci mare atenție, lucrăm numai pe laterală, da? Avem alte creșteri care merg mai sus, o aglomerare, aici avem formațiuni de rod, mergem și facem o scurtare de asemenea, iar în această parte voi opri creșterea la un mugure unde vreau eu. De formațiunile de rod nu ating. Și așa faceți pe tot cuprinsul pomului. Faceți aceste
tăieri de transfer, la formațiuni de rod și căutați pe cât posibil să dați o simetrie pomului. În cazul în care aveți situații de aglomerări, vedeți unde vreți să aveți creștere. De exemplu, eu în această zonă nu vreau să am creștere, elimin și fac o scurtare la un nod unde vreau eu să meargă mai departe. Și așa faceți pe toată suprafața pomului, absolut, indiferent de situație. Și în partea de jos a tulpinii, dar totodată și în partea de sus a coronamentului. Uitați, de exemplu, aceasta merge într-o zonă în care pe mine mă deranjează, nu vreau efectiv. Și așa faceți toate zonele, rezolvați toate aceste conflicte și mergeți mai departe. Vedeți? Transfer către o ramură de rod. Dacă nu știți care sunt acele ramuri de rod, verificați pe canalul meu pentru că aveți o sumedenie de materiale în care vă prezint aceste lucruri. Aceștia sunt niște lăstari de tip Lacom mai mici, care tot creșteau vertical, iar aici, de asemenea, o să fac o tăiere de transfer, reducând totodată sau temperând puterea pomului de creștere pe vertical. Și așa faceți pe toată lungimea coronamentului, pe toată lungimea pomului. Da, este mai greu oarecum să stau și cu camera în mână să filmez și locul în care tai, scurtezi unde ai nevoie să ai o creștere. Acesta se încadrează în lăstar de tip Lacom. Îi eliminăm. Avem creșterile necesare aici și mai avem de făcut o scurtare în această zonă. Și astfel noi am dat o oarecare simetrie pomului. El acum are o direcție de creștere mult mai bună decât înainte. Deci după ce am tăiat tot ce este vertical, toate creșterile verticale, după ce am mers pe margini și am creat acele simetrii și am temperat dezvoltarea lui pe orizontală prin acele tăieri de transfer, următorul lucru și următoarea regulă pe care trebuie să faceți, trebuie să vă uitați în interiorul coronamentului. Bine, formele de coroană pot fi de mai multe tipuri și o să discutăm. Aici vorbim de o grădină, nu vorbim de intensiv. Era intensiv, o lăsam pe un ax central, făceam o coroană pe tip ax, care urmăream producție intensivă, durată de viața pomului de maxim 15 ani, o tăiam, puneam altul. Noi vorbim de grădină, acolo unde vrem să avem un pom 20-30 de ani. Ne uităm în interiorul coronamentului și vedem cum putem să permitem razelor solare să intre în coronament. Și ne uităm dacă avem locuri sau ramuri care stăvilesc această intrare a luminii. Exact cum am aici una și aici în această zonă. Da? Deci căutați pe cât posibil, vă gândiți cam cum sau ce împiedică să intre lumina în coronament. Și în general secționați toate ramurile care își îndreaptă creșterea către interiorul coronamentului. Vedeți? Deci tot ce se duce pe interiorul coronamentului, dumneavoastră veniți și eliminați. Pentru că este foarte, foarte simplu să faceți acest lucru. Haideți să luăm camera și să vedem unde avem astfel de situații. Uitați, de exemplu, aceasta merge către interiorul coronamentului, trebuie eliminată. Aceasta merge către interiorul coronamentului, trebuie eliminată. Aceasta de aici merge către interiorul coronamentului, trebuie eliminată. Și așa faceți pe tot cuprinsul pomului, pe toată partea de interior a pomului, astfel încât dacă îl privim de sus, să avem un oarecare spațiu, o oarecare goliciune, să permită prinderea și captarea razelor solare. Asta trebuie făcut după ce creați această simetrie de care vă spuneam eu mai devreme. Să eliminați tot ce merge spre interiorul coronamentului. De exemplu, aici avem o formațiune de rod. Avem o bursă de rod, viitoare vatră de rod. Dacă nu împiedică foarte tare, putem să o lăsăm. Eliminăm această creștere verticală, care e de tip Lacom, și lăsăm această bursă de rod pentru că ea va fructifica. Teoretic, nu ne deranjează cu nimic în această zonă. După ce ați eliberat și centrul pomului, următoarea etapă va fi să căutați conflictele. Zonele în care o ramură calcă pe cealaltă sau prin creșterea ulterioară va ajunge să se ciocnească. Locurile în care unele ramuri umbresc mai mult sau mai puțin peste celelalte ramuri și dumneavoastră trebuie să rezolvați toate aceste conflicte din interiorul pomului. Și haideți să luăm camera și să exemplificăm unde am putea avea conflicte de acest gen. Și avem un exemplu foarte clar aici. Deci aceasta lovește în aceasta. Dumneavoastră ceea ce trebuie să faceți e să faceți o caracterizare, să vedeți
care sau pe care dintre ele puteți să le eliminați. Iar eu aleg să o elimin pe aceasta, pentru că merge oarecum și în centrul coronamentului. Să elimin pe aceasta și să o scurtez pe aceasta la o mugure de creștere în altă zonă. Aici, în partea de sus, ne-a rămas un lacom pe care îl eliminăm și pe acela. Da? Uitați, un alt exemplu tipic. Vedeți? Calcă, umbrește. Deci toate aceste trei ramuri trebuie eliminate. Vedeți că ne uităm și din alt unghi. Vezi? Se creează o aglomerație. Calcă una pe alta, îmi calcă pe aceste vetre de rod și de aceea eu le voi elimina pe toate din această zonă. Și astfel am rezolvat acel conflict. Aici este o situație mai dificilă, deoarece aici avem o bursă de rod și o vatră de rod. Cum o gestionăm pe aceasta? Dacă vedem foarte bine, aceasta poate să ne calce pe ramura principală. Noi am încercat să rezolvăm acest conflict anul trecut, dar acum vom veni și vom secționa din această parte, astfel încât să nu ne afecteze foarte mult și vom lăsa bursa aceasta pe centru, urmând ca anul viitor să intervenim. Dacă ne mai uităm la conflicte, același lucru se întâmplă și aici. Avem această vatră de rod care vine pe o ramură mai chiară, dacă aș putea spune, și eu aici o să gestionez situația în următorul fel. Adică o tai pe aceasta groasă, o să-i dau loc acestei vetre de rod să crească, îmi rămâne bursă în această zonă, bursă în această zonă, formațiuni de rod și o direcție de creștere pe care mi-o doresc eu. Mă uităm prin coronament și vedem dacă mai găsim posibile asemenea conflicte. Aici o las pentru că am de asemenea o bursă de rod și îmi va fructifica. Și astfel vă uitați pe întreg cuprinsul pomului să vedeți unde mai aveți aceste aglomerări și unde se mai întâmplă ceva de acest gen. La fel și aici, în această zonă. Aceasta îmi calcă pe aceasta. O elimin și pe aceasta de aici. A rezolvat și în această zonă conflictul. Bine, nu se vede foarte bine, se va vedea dacă aș putea să vă arăt 3D, s-ar vedea mult mai bine ceea ce se întâmplă în interiorul pomului. Iar în ultimă fază, vă uitați din nou în coronament și vedeți unde mai aveți de intervenit. Știu că tendința tuturor e să taie cât mai mult din pom și întotdeauna caută să taie. Dar nu trebuie să faceți asta. Trebuie să existe un raport între zona în care se produc frunzele, între masa vegetală și fructificare. Pentru că dacă masa vegetală nu poate susține întru totul funcțiile pomului, acesta nu va fructifica și de aceea dumneavoastră trebuie să fiți foarte atenți și să stabiliți oarecum dorința de a tăia cât mai mult. Mergeți în coronament, vă mai uitați dacă mai găsiți vreun conflict, pentru că nu aveți cum să le rezolvați pe toate din prima. Uitați foarte bine ce se mai întâmplă și unde mai puteți interveni. Și cam aceasta a fost lucrarea. Haideți să luăm camera și să vedem ce am făcut. V-am spus, mi-ar plăcea să se poată vedea 3D pentru a vedea exact ce s-a întâmplat în pom și cum arată acum și cum arată înainte. Și dacă vedem, observăm că în centru avem lumină, observăm că în partea de sus avem un raport exact, o simetrie, o dimensiune, observăm că am lăsat formațiuni de rod, burse de rod, vetre de rod, am creat un echilibru între masa vegetală, viitoarea masă vegetală și fructificare, am făcut secțiuni de transfer acolo unde a fost nevoie și am tăiat tot ce a fost necesar, astfel încât să dăm pomului un echilibru, o simetrie și să-l ajutăm să pornească cât mai bine în vegetație anul viitor. Ia spuneți, dragilor, este greu? Nu este greu. Primul lucru, prima regulă de bază, îndepărtăm toate creșterile verticale, creând un raport, un nivel pomului și tot ceea ce crește vertical îndepărtăm prin tăiere la inert. După aceea, mergem pe laterale și unde sunt creșteri haotice sau prea mari, scurtăm dând o simetrie pomului, dar acele tăieri le facem întotdeauna prin transfer. Adică unde tăiem să avem
ceva transferabil. Următoarea etapă este să goliți pe cât posibil interiorul pomului, centrul pomului, pentru ca acesta să poată capta lumina solară. Iar după ce faceți acest lucru, vă mă uitați să mai vedeți eventuale conflicte, acolo unde ramurile se ating, unde urmează să se atingă, unde urmează să se lovească, unde se umple și așa mai departe și rezolvați acele conflicte din interiorul pomului. Într-adevăr, este greu la început, dar eu vă spun că cu siguranță veți reuși. Totul e să încercați, să luați foarfeca și firăstrău, să încercați, pentru că nimeni nu s-a învățat, nu s-a născut învățat, nu s-a născut nimeni profesor, pur și simplu a învățat în timp. Iar experiența își va spune cuvântul. Ceea ce vreau să vă mai spun este că mărul fructifică în zonele terminale. Da? Deci orice ramură a mărului sau la semințoase fructifică în partea aceasta terminală. Iar dumneavoastră, când întâlniți în coronament diferite creșteri, nu mergeți să le scurtați decât acolo unde v-am spus eu, prin acele tăieri de transfer și așa mai departe. Nu mergeți, mulți au tendința ca fiecare lăstar din acesta să-l ciupească, să-i ciupească vârful, și de aceea pomii dumneavoastră nu vor fructifica. Cam acestea sunt regulile de bază, este foarte simplu. Contează să cunoașteți puțin și elementele structurale ale pomului, dar aveți suficiente materiale din care vă puteți da seama atunci când vă uitați pe cuprinsul videoclipului de pe canalul meu. Așa că, dragilor, sper că vă va fi de folos acest material, iar până la următorul, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!